Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc în primul rând cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru acest weekend, respectiv pentru vibrația 30 și 1. Luați de aici informațiile care simțiți că vi se aplică. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, să vedem despre ce este vorba. Așadar, acest weekend vine la pachet cu vibrația numărului 30, care prin perspectiva cheilor genelor ne vorbește despre beatitudine, despre lejeritate, dar și despre dorință. Despre această vibrație am vorbit și ieri, pentru că lucrează în parteneriat cu cheia 29. Pentru vibrația 1 sau data de 1 avem frumusețe, avem prospețime sau entropie. Termenul de entropie, să spunem că are legătură cu cantitatea de informație conținută într-un mesaj. Cei din România știu ce se întâmplă în acest moment în țara noastră și cum se manipulează informația sau cum apar de pretutindeni informații sau cum s-au făcut în acest moment tabere. Asta nu exclude întreg planul terestru, pentru că peste tot prin lume există o separare puternică în acest moment prezent și am menționat celebra lozincă în parte și cucerește. Însă, numărul 1 are legătură cu creația, are legătură cu creativitatea și cu capacitatea omului de a crea ceva. Dacă noi ne înțelegem dorințele și transmutăm, ne luăm un angajament față de lejeritate, care am spus că este totul și nimicul. Putem ajunge la entropie prin faptul că putem recrea, reseta tot ceea ce în acest moment ne incomodează. Mintea omului este foarte puternică și dacă vreți să-i spunem așa, în acest moment prezent, tot ceea ce se întâmplă în această lume este o luptă, un conflict spiritual, pe cale mediatică, pe cale informației. Ce putem face pe aceste două date la nivel personal? Ne putem ridica frecvența la o stare de mulțumire. Putem să ne eliberăm de lucruri care nu ne conving, de lucruri care ne dor. Putem să încercăm cel puțin din aproape în aproape. Putem să ne spunem asta până când credem noi că este potrivit, astfel încât subconștientul nostru să înregistreze mesajul. Pentru că așa ne putem da un reset, ne putem reseta, ne putem reprograma subconștientul. Și atunci sigur că va fi un alt circuit la nivel informațional pe care noi ni-l vom transmite nouă înșine la nivel de dialog interior, dar și în momentul în care vom comunica unii cu ceilalți. În tarot avem împărăteasa și nebunul și magicianul, ceva nou ce se naște. Vibrația lui 1 lucrează cu vibrația lui 2 și 2 spune unitate, spune orientare sau dislocare. Dislocarea se produce aici în dualitate, nu la creație, nu la sursă, iar orientarea noastră acum este una pierdută în spațiu și în timp, pentru că suntem trași când într-o parte, când în cealaltă, pentru că suntem foarte confuzi în această perioadă. Poți reseta ceva în tine, poți înțelege o rană, poți face pace cu tine în primul rând, până la conceptul de iertare a celorlalți. Poți face pace cu tine. Prin momentul prezent, din trecut înțelegându-l, îți poți modifica viitorul și poți fi bine. Nu poți fi bine în viitor dacă tu nu iei această hotărâre de a te elibera în momentul prezent. Împărăteasa vine cu tot ceea ce iubesc eu mai mult pe lume. Și pentru numărul 30 avem lejeritatea, dar lejeritatea față de nimic, față de totul sau față de nimic. Adică este un concept foarte filosofic la mijloc, care implică ideea de angajament și de unitate, de parteneriate și de relații. Dacă cineva ți-a greșit, încearcă să te aduni de acolo, să te iubești tu și să faci tu pace cu tine pentru acel eveniment, pentru a putea avea parte de evoluție. Dacă ceva nu îți iese în acest moment prezent, te poți reorienta. Nu-ți permite să te disloci singur sau singură. Trebuie să găsești în tine forța și curajul să nu te dai bătut. Pentru că totul în noi, dar și în exteriorul nostru, este un flux de informații la care unii sau alții au acces, dar dacă tu înțelegi jocul în care joci, câștigi. Tot ceea ce faci
Prin energie feminină ancorezi și prin energie masculină implementezi. Dacă nu este emoție și dacă apele de sus, mintea, nu sunt în armonie cu apele de jos, cu inima, nu poți materializa. Liniștește-ți mintea și aranjează-ți emoțiile, reglează-ți emoțiile, pentru că doar așa putem reuși. Orice se aplică pentru orice. Avem nebunul, totul sau nimicul, o miză importantă, mai ales pentru interesant pentru Europa și un 6 de cupe, dar și îndrăgostiții. Un teritoriu important. Ce faci în acest weekend pentru tine este foarte important sau poate deveni foarte important în funcție de planurile tale de viață. O alegere care îți poate aduce totul, pentru că din nimic venim și totul am venit să experimentăm. Atât cât se poate și atât cât ne pricepem. Pot fi tot felul de lucruri care au legătură cu casa, cu familia, cu armonia la tine în casă, cu tot ceea ce ține de viața de familie și de cuplu. Este numărul omului, este carbonul din tabelul lui Mendeleev. Știu că îi se mai spune și tabelul periodic, însă eu l-am învățat ca pe tabelul lui Mendeleev. Să vedem mai departe. Magia apei, foarte important. Magia apei înseamnă să-ți controlezi foarte mult emoțiile și mai mult decât atât, apa având informație și practic întreg universul fiind apă în diferite forme, de acolo ne putem lua informația. Unii dintre voi, atenție că s-ar putea să fiți deshidratați și nu știu ce se întâmplă, dar se întâmplă. Iar aici, ce frumos! Avem să învățăm din viață, să învățăm din trecutul nostru și să ne folosim intuiția atunci când este cazul. Avem ajutor, suntem ajutați, vă ajută cineva pe parcursul acestui weekend sau vă invită undeva. Aveți o conversație foarte utilă, foarte interesantă, benefică pentru voi. Este un weekend în care puteți face foarte multe lucruri care au legătură cu casa voastră sau care aduc armonia în sufletul vostru sau în sufletul familiei voastre. Este vorba despre o cupă care se umple, despre un deznodământ fericit sau este vorba despre forța oamenilor de a se uni sub aceeași simțire și aceeași gândire. Și da, Pluton în Vărsător face asta, pentru că Vărsătorul este energie de aer, dar el, ca și simbol, este reprezentat printr-un om care varsă cunoașterea tot pe acest element de apă. Și Vărsătorul este guvernat în astrologia tradițională de Saturn, dar și de Uranus. Face practic pivotarea acum de la o veche energie la o nouă energie, la o modalitate veche de a face lucrurile, la o modalitate nouă de a face lucrurile. Vă dau un exemplu. Google-ul, care deține controlul și datele noastre, nu va mai avea la fel de multă putere, pentru că totul va fi construit sub o formă sau alta pe verticală și nu piramidal. Sper să fie explicat cât de cât ok pentru ca voi să înțelegeți. Avem un cavaler de cupe, steaua, Vărsătorul, un 9 de monede, pajul de bâte și înaltul preot. Un weekend interesant, un weekend care ne îndeamnă către credință fără intermediar. Este vorba despre noi înșine, despre casa nouă din astrologie, către profunzime, către filosofie și către a înțelege o schemă mai amplă a lucrurilor. Pe zona de relații, cavalerul de cupe vine cu evenimente plăcute, cu invitații, cu declarații, mai ales pentru cei singuri. Vine aici această perioadă cu încredere, vine această perioadă cu idei, vine această perioadă cu entuziasm. Pentru unii dintre voi poate veni cu o cerere de prietenie, cu o invitație în oraș, cu un cuvânt frumos, cu un dar din partea cuiva.
acest context, ducând către o relație stabilă. Este o energie de angajament aici pentru absolut toată lumea, dar și pentru cei singuri, care se poate manifesta în funcție de viețile pe care le aveți voi acum. Este o energie foarte bună în care lucrurile se pot stabiliza, în care unii dintre voi parcă sunteți precum mustul care stă să fiarbă așa, poate fi o senzație de pasiune, poate fi o senzație de nervozitate pentru unii dintre voi sau poate fi vorba despre o antiteză, despre trăire interioară foarte complexă care când vă duce într-o stare de calm, când vă duce într-o stare de nervozitate, iar energia vă îndrumă să vă axați pe calmarea emoțiilor, pe calmarea minții pentru a putea să vă continuați viețile ca și până acum. Este un fel de progres pentru toată lumea acest weekend care vă poate ajuta să obțineți mai multe lucruri, să rezolvați provocările pe care le aveți și să depășiți așa și să depășiți stările acelea interioare de tensiune, mai ales la nivel personal. Vorbim despre apropierea de cineva. Vă apropiați de cineva, indiferent că sunteți singuri sau într-o relație. Pentru cei care v-ați despărțit acum ceva timp, aici este o emoție, vedeți, întreruptă. Pentru voi este ca și când vă doriți măcar o informație, măcar să știți ceva despre acest om, însă acest om este cumva în altă parte poziționat față de voi. Doar ceva reminiscențe au rămas din energia sa aici și cumva vă ademenește, dar cine vă ademenește? Vă ademenește experiența pe care ați avut-o împreună sau ce vă ghidează pe voi să vă gândiți la oamenii de care v-ați despărțit acum? Pentru că este obișnuința, este rutina, este viața voastră de până acum. Dar cineva a fost imatur, parcă unul dintre voi era foarte hotărât, iar celălalt doar 10-20% așa implicat. Și aici vorbim despre conștiință, vorbim despre suflet, pentru că poate a fost prezent în relație, dar nu cu atenția, nu total. Să vedem mai departe. Pentru zona planului financiar este un weekend în care ori faceți niște cumpărături care vă aduc vouă o bucurie, ori sunteți foarte prezenți, foarte gânditori, analizați foarte bine următorii pași, ce este important pentru voi și pentru viețile voastre, ce vreți să faceți pentru că aveți niște gânduri. Vă pot veni și niște idei, pot fi și niște gânduri care implică o cheltuială, dar care să fie direcționată către copiii voștri, sau vă vin niște idei să investiți banii în ceva anume. Acest înalt preot, mare preot aici, poate vorbi despre bănci, dar steaua poate reprezenta o nouă formă de a investi. Poate cercetați acel lucru. Pentru alții dintre voi este vorba despre o întâlnire, despre o adunare în care vă regăsiți, despre o vizită pe care o puteți primi sau despre niște informații, niște vești pe care le auziți și parcă puțin vă revine sufletul așa în piept. Pe partea emoțională, toată lumea este, să știți, în acest moment ghidat așa pe emoție și pe feeling, pe trăire, către curaj. În ce direcție fiecare după cum consideră. Să ai curaj, să-ți spui punctul de vedere. Miza este mare. La nivel de sănătate, să aveți grijă la sistemul nervos și la gânduri și așa cum vă spuneam, vărsătorul este cel care varsă informația. Unde? În mentalul colectiv, căci asta înseamnă peștii. Vărsătorul este semnul de dinaintea peștilor. Casa 11, care înseamnă anturaj, prieteni, atenție la aceste aspecte, viitor, planuri de viitor, idealuri sau rețele mari de oameni din care facem parte. Magicianul. La nivel de sănătate să aveți grijă la tot ce ține de foc în organism, la tensiunea arterială, să nu vă tăiați, la cei care știți că aveți provocări cu coagularea sângelui și sunteți sub tratament, să aveți grijă la exces
alimentar sau să aveți grijă la alimente care vă pot irita, inflama corpul. Aici sunt și viroze, pot fi și simptome de febră, urcă temperatura pentru unii dintre voi sau puteți auzi despre alții, dar informația este legată cumva și de voi. Magicianul și 7 de bâte. Văd atât de multe lucruri aici. Este ca și când ceva vechi din viața voastră încearcă să vă mențină într-o stare, dar este într-o stare care are legătură doar cu planul fizic, doar cu programul despre viață pe care voi îl cunoașteți, doar cu vechiul. Iar aici eu văd în felul următor. Noi către o nouă paradigmă, o nouă mentalitate, o nouă lume ne îndreptăm oricum. Important este cum o facem, pentru că aici avem magicianul, sau data de 1, când am spus că ne vom orienta către frumusețe, către prospețime sau către entropie, dar cum îți servește cineva direcția pe care să mergi, te ajută cineva în mod direct, bine intenționat, ca să-ți găsești răspunsurile pentru provocările tale, ți întinde partenerul de viață o mână, face ceva posibil pentru ca tu să nu te mai lupți, pentru ca tu să ai o viață mai ușoară, sau este vorba despre faptul că ești ghidat în acest plan fizic către o direcție pe care tu să mergi acum, dar este ceva subliminal și ești ademenit. Totul ține de credință și, din nou, nu mă refer la religie, mă refer la credință fără intermediari, mă refer la faptul că apa chiar are informație și că toată cunoașterea este în tine. Și indiferent cine ce îți spune, tu ai cele mai bune răspunsuri pentru tine. Aici vorbim și despre posibilitatea de a dezarma un conflict cu cineva drag, posibilitatea de a obține ceva, o conversație, o discuție pe cineva anume sau ceva ce ți-ai dori foarte mult. Poate fi un weekend în care faci niște cumpărături, poate fi un weekend în care te regăsești în preajma prietenilor și vă puneți de acord într-o anume privință. Aveți niște planuri comune și uite acum le stabiliți, vă luați un angajament față de o dorință de-a voastră. Poate fi un weekend în care simți nevoia să te revolți într-o anumită privință. Simți că trebuie să faci ceva pentru tine, pentru ceva anume sau pentru cineva anume. Poate fi un weekend în care cauți niște răspunsuri, iar aceste răspunsuri pot veni pe cale de contemplare, pe cale meditativă, din liniște. Poate fi vorba despre o regenerare, poate fi vorba despre niște vești bune pe care le afli și te simți mai bine și ești gata să faci ceva, poate fi vorba despre o undă verde, despre o confirmare că poți acționa într-o anume direcție, poate fi vorba și despre un pic de stres în acest weekend, să nu te irite ceva. Nu vă lăsați declanșați, nici de către o extremă, nici de alta, pentru că dacă ați urmărit clipul de ieri cu paharul, când am spus că se rotește și stânga și dreapta, aici este ceva ce rotește acest pahar, iar omul, ca să fie bine, trebuie să iasă de aici, din stânga sau din dreapta și din sistemul care învârte paharul. Pajul de spade vine cu informații, vine cu discuții, cu foarte multe discuții pe care unii dintre voi le puteți bloca, puteți să nu luați parte la niște lucruri anume sau puteți să începeți să vă implicați în ceva anume, pentru că avem dezinteresul despre care am vorbit și acest dezinteres s-a întâmplat anterior, pe 29, acolo unde avem numărul 11. Nu prea știu ce să fac. Avem un 4 de spade, o perioadă de liniște sau de contemplare, o perioadă de regenerare, o perioadă în care toată lumea s-ar putea să fie puțin gânditoare, pentru că nu știe ce să aleagă. Sunt două variante aici, iar înalta preoteasă vine cu răspunsul. Și pentru că avem un 2, ne vom uita la cheile genelor. Unitate, orientare sau dislocare. Una dintre opțiunile voastre vă duce către unitate, altă opțiune vă duce către dislocare. Noi nu vom ști niciodată care opțiune duce către ce, pentru că este de așa natură realitatea creată în acest moment prezent, încât, sinceră să fiu, mi este greu să
pariez cu ghilimelele de rigoare pe ceva anume. De ce? Pentru că știu că vorbim tot despre un pahar. S-ar putea ca una dintre variante să fie mai bună ca cealaltă, atât că vorbim despre același sistem. Iar noi, la creație, da, pentru această dată de 1, nu am fost așa ca acum. Între timp s-a produs etapa Babilonului și am ajuns împărțiți, să nu ne mai înțelegem unii cu alții, să trăim în facții, în culturi, în civilizații, în națiuni, etc. Aici avem cățelușul. Cu cât ești mai prietenos și mai loial sufletului tău, cu atât mai bine vei depăși mai ușor niște lucruri. De asemenea, este un weekend pentru prietenii, este un weekend și pentru odihnă. Unii veți dori să vă odihniți, alții dintre voi vă întâlniți cu prieteni de-ai voștri, cu oameni, cu familia. Alții dintre voi aveți planuri pentru acest weekend sau vă puteți face niște planuri. Puteți începe să vă faceți niște planuri pentru că fie aveți timp, fie vă simțiți bine, fie așa se aranjează lucrurile benefic pentru voi. În alta preoteasă vine cu informații. Important este un aspect aici. Acestea sunt informații din exterior, acestea sunt informații la care voi aveți acces prin al 6-lea simț. Încercați să simțiți, vedeți antiteza dintre alb și negru, dintre aceste extreme care se duc astăzi, bine și rău, păreri, treburi împărțite. Dacă mi-ar fi spus cineva că ajungem aici, aș fi râs acum ceva ani. Dar de când am deschis acest canal, pe lângă faptul că am folosit tarotul dincolo de însemnătatea lui și conform tarotului, dar și mai mult de atât, am dezvăluit, am spus, am transmis, nici nu știu cum să spun, informații pe lângă ceea ce se regăsește pe un canal de tarot. Și întâmplarea, coincidența face să fi transmis lucruri care, uite că se regăsesc în contextul actual. Sănătoși să fim. Ceva ce se întâmplă foarte repede, numărul 6. O alegere, o relație, o întâlnire, o discuție, o descoperire, o revelație în legătură cu cineva drag vouă, cu persoana iubită. Se schimbă o situație sau se clarifică o situație. Apar noi informații, apar noi stări, apar lucruri noi, să le spunem așa. Iar aici avem echipă, ne sincronizăm spiritele, practic, dincolo de corpul fizic, lucrăm împreună ca o unitate. Păi avem pe data de 2 unitatea, deci ceva se poate întâmpla pe data de 3, când uite că Mercur în perioada de retrogradare va juca un rol important. Vom vedea săptămâna viitoare ce anume, leadership, Marte din Leu, acțiuni, informații sau situații care pot căpăta sens, contur în viețile noastre, dar pe care le putem influența pentru că suntem puternici și minunați, indiferent despre ce vorbim aici. Prietenic, camaraderii, te întrebi dacă cineva ți este loial, dacă cineva este sincer cu tine, pentru că nu deții tot adevărul, pentru că această persoană este enigmatică, pentru că vrei să faci niște lucruri anume, dar nu știi dacă cineva te place. Persoana respectivă s-ar putea să te placă, s-ar putea să reacționeze din impuls, este un fel de atracție între voi și o persoană la care vă gândiți voi acum. Se formează și se recrează alianțe, răsturnări de situații cât cuprinde, care mai de care. Și din nou prietenii. Ce-mi spune mie energia de aici este următoarea: să nu dăm orzul pe gâște, să nu ne uităm la cioara de pe gard când noi avem porumbelul în mână și nu pentru că n-aș iubi ciorile. Sunt atât de deștepte și au atâta însemnătate profundă. Ci să nu rupem alianțe, să nu urâm, să nu fim urăcioși, să fim blânzi, pentru că prin perspectiva aceasta putem ajunge la unitate, putem fi înțelepți atunci când alții nu-s
și așa creștem și spiritual și în relațiile respective, ne putem înțelege mai bine sau putem atrage mai ușor ceea ce ne dorim. Apare cineva sau apare ceva, un eveniment. Se dezvăluie un mister. Cine știe ce mai aflăm? Lucruri interesante. Hai să vedem talismanele. Din nou, poate nu au atât de mult context ca de obicei aceste emisiuni, însă pentru că trăiesc în țara în care acum lucrurile cam ard, cumva încerc să susțin pe cât de mult, atingând și acest context așa cum pot, pentru cei care sunt interesați de asta. A căzut inițial la P de aici, dar parcă cineva se extrage. Ce senzație de agent secret am avut. Așa. Ia uite. Să vedem ce avem noi aici. Justiția. Niște informații din justiție, niște documente, niște planuri, niște idei pe care le aveți, niște informații pe care le descoperiți sau vă convingeți de niște lucruri anume pentru a putea deschide acest caiet, pentru ca acest deznodământ să fie unul fericit, trebuie să ne ridicăm vibrația, să fim curioși, dar să înțelegem tot. Scorpionul, îți place sau nu-ți place, este, să știți, un semn al extremelor, în alb și negru. Ori să nu concluzionăm prea repede. Uite, avem 3 și 3, este un număr maestru. Mă voi duce către cele 33 de vertebre, către coloana ta vertebrală, către puterea din tine. Să treci peste, să te rupi de un context care îți vrea energia și te vrea emoțional și gânditor acum, sau care te declanșează, orice s-ar întâmpla în viața ta, și să încerci să privești lucrurile printr-o viziune puțin detașată, în armonie, și cu mintea și cu sufletul, pentru că așa vei obține ceea ce îți dorești. Vei putea debloca o situație. Te salută cineva, vezi, aici este cineva care vrea să strige, vrea să te facă atent sau atentă. Din nou îl avem pe Saturn în Pești, dar și pe Jupiter aici, casa a 9-a, casa a 12-a. Este un interval foarte spiritual care are legătură cu viața ta la nivel personal, dar și cu întreaga tablă de șah. Perioada Crăciunului, sărbătorile de iarnă, perioada sărbătorilor de iarnă este importantă. Și credința, numărul acesta 25, să știți că este numărul prin care atingem iubirea față de umanitate. Este numărul care vorbește despre contractare, despre angajament, sau unde ești tu prins acum cu atenția. Pentru că poți hotărâ pentru tine, pentru că nu trebuie să ții cont de nimeni, nu trebuie să intri în nicio dispută. Aici este o telegramă, este o carte poștală care spune te iubesc. Primești niște vești de la o persoană iubită, primești o vizită, te vizitează cineva, poți cunoaște pe cineva sau tu simți, este un puternic sentiment de iubire în tine. La numărul 21 aici sau 12 avem controlul sau vitejia. Poate fi și un curaj controlat. Puteți scăpa de o constrângere, să știți. Uite, prin Saturn în Pești. Am vorbit zilele trecute despre acest ui. De la vest la est, de la est la vest. Așa. Să ne păstrăm calmul. Soarele. O perioadă bună. Se luminează ceva. O informație care te bucură. O situație care se schimbă și ești mulțumit. Există diferențe de opinie sau există niște diferențe. Ori o disonanță, ori ceva nu este așa cum te aștepți, dar este soarele, este bine. Este și o energie de copil. Uite, din nou ideea de acte.
multe informații sau discuți cu cineva, agrezi ceva, ții un angajament, stabiliți ceva sau pur și simplu rezonezi în idei cu cineva anume. Big Ben-ul, numărul 0, nebunul, totul sau nimicul. Angajamentul față de lejeritate înseamnă capacitatea foarte înțeleaptă din noi înșine de a ne detașa puțin atunci când se încearcă să fim prinși, să ni se atragă atenția. Aici notificare, ai o notificare, ai o înștiințare, ai un mesaj sau îți dorești un mesaj și situația la un moment dat se schimbă sau vrei o confirmare, aici este o confirmare. Am auzit, nu a fost degeaba. Poate pentru cineva este mesajul acesta. Din nou simbolul câinelui, loialitatea, dar este și ideea că este un animal domestic. Ori este ceva în legătură cu animalele de companie, ori este vorba despre faptul că te antrenezi pentru ceva sau ești antrenat pentru ceva sau nu te lăsa prins într-o situație pentru că se testează, se experimentează ceva. Poți depăși o situație, poți termina un curs, poate fi un curs ceva legat de industria de frumusețe, poți stabili ceva acum, mergi la niște seminarii. Uite, nebunul și roata norocului. De ce m-am gândit la Hugo acum? La Victor Hugo. Ori cineva te pune mai presus de ceva anume. Ori nu crede despre tine ce crezi tu despre tine dacă tu crezi că persoana respectivă este supărată. Această energie din acest weekend îți spune să nu-ți pierzi încrederea și să încerci să te calmezi. Pentru că spui sau ai spus niște lucruri despre parteneriate, despre ceva anume care nu te avantajează. Undeva ți-ai pierdut credința sau încrederea și nu este ok pentru că te-ai închis aici într-o convingere de care poți scăpa, poți ieși de acolo pentru că ești puternic. Ursul vine cu putere multă sau cu ceva legat de locul de muncă. E o sărbătoare, îi sărbătorești ceva, te bucuri de ceva, cineva îți face o surpriză frumoasă, se poate repara o situație. Poate n-a venit încă timpul sau încearcă să nu intri pe acea frecvență a supărării, a disperării, pentru că se mai poate repara ceva. Când și cum trăim și vedem. Axa spațiului și a timpului este complet bulversată acum. Avem ca și ieri, din nou LP, ce interesant, din nou echipă, din nou plural, din nou ideea de unitate. Aici este șolopată. A venit vremea să lăsăm în urmă trecutul sau felul vechi de a face lucrurile și să ne elevăm, să fim mai deștepți de atât, să facem lucrurile rafinat, înțelept, inteligent. Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Aș putea spune mai multe de atât, dar cred că este suficient. Este un weekend cu energie preponderent armonioasă. Este un weekend în care poți manifesta ceva, pentru că la baza creației, la baza lumii în care trăim noi acum, stau apa și focul. Și aici suntem îndrumați, suntem cumva ori atrași, ori ghidați către o direcție bună. Între noi și materializarea noastră stă liberul arbitru al fiecăruia dintre noi. Este un potențial uriaș, de descoperirea unor lucruri sau de discuții. Poate fi vorba despre o testare a cuiva, poate fi vorba despre loialitatea cuiva sau poate fi vorba despre faptul că acum poți cunoaște pe cineva care te-a văzut până acum, cineva care te-a admirat până acum, cineva care te înțelege. Te înțelegi bine cu cei din jurul tău pe perioada acestui weekend sau dacă tu dai dovadă de empatie, capeți cunoaștere, se schimbă ceva în viața ta și realitatea ta devine mai bună. Mulțumesc tare mult! Să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!